Doamnelor și domnilor, bună seara și bun găsit la un nou grupaj informativ. Un administrator al unei case de schimb valutar din Focșani a fost ucis cu focuri de armă vineri seara, în timp ce se îndrepta spre locuința sa din comuna Slobozia Ciorăști. Asasinii nu au reușit însă să fure și o importantă sumă de bani. Neoficial, astăzi, trei persoane suspecte în acest caz au fost reținute în Vama Nădlac, în timp ce încercau să părăsească țara și urmează a fi duse la audieri. Constantin Chiriță, un bărbat de 61 de ani, patron al unor case de schimb valutar din Focșani, a fost găsit decedat vineri seara în mașina sa pe drumul județean 205R spre Slobozia Ciorăști. Afaceristul nu a murit ca urmare a vreunei afecțiuni, ci după ce a fost împușcat. Două gloanțe au fost găsite în trupul bărbatului, unul dintre acestea nimerindu-l chiar în zona inimii. Autorul sau autorii faptei au tras mai multe focuri de armă, multe dintre acestea oprindu-se în mașina la volanul căreia afaceristul se afla. În timpul cercetării la fața locului, anchetatorii au găsit în autoturismul victimei o sumă extrem de mare de bani. Faptul că banii nu au fost luați din mașină este un mister și pentru anchetatori. Aceștia nu au oferit prea multe informații despre acest caz. Reprezentanții parchetului de pe lângă Tribunalul Vrancea au comunicat presei sâmbătă doar încadrarea juridică a faptei. La data de 22 februarie 2019 a fost înregistrat la parchetul de pe lângă Tribunalul Vrancea procesul verbal de sesizare din oficiu cu privire la săvârșirea de autor necunoscut a infracțiunii de omor prevăzută de articolul 188 aliniat 1 Cod Penal, constând în aceea că în data de 22 februarie, în jurul orei 19:42, victima, în timp ce se afla pe drumul județean 205R, Focșani, Slobozia Ciorăști, conducând un autovehicul, a fost împușcată în zona membrului superior stâng de o persoană neidentificată, iar leziunile produse prin împușcare i-au provocat decesul. În cauză s-a dispus începerea urmăririi penale in rem pentru infracțiunea de omor, fapte prevăzute de articolul 188 aliniat 1 Cod Penal și se efectuează cercetări pentru a se stabili împrejurările în care a intervenit decesul persoanei menționate mai sus, precum și identificarea autorului săvârșirii faptei. Facem precizarea că începerea urmăririi penale este o etapă a procesului penal reglementată de Codul de Procedură Penală, având ca scop crearea cadrului procesual de administrare a probatorului, activitate care nu poate nicio situație să înfrângă principiul prezumției de nevinovăție. Au transmis reprezentanții parchetului de pe lângă Tribunalul Vrancea. În cursul zilei de astăzi, trei bărbați și o femeie suspecți în cazul omorului de la Focșani, unde proprietarul unei case de schimb valutar a fost împușcat în propria mașină, au fost reținuți de către polițiștii de la IPJ Arad. Aceștia au fost ridicați în timp ce încercau să plece din țară pe la Vama Nădlac. Ei au fost conduși la sediul poliției din Arad, de unde, după efectuarea formalităților, vor pleca spre Vrancea pentru a da explicații despre uciderea omului de afaceri. Cuplurile din Focșani, care au împlinit 50 de ani de căsătorie, au fost sărbătorite de dragobete în cadrul unui eveniment organizat de Primăria Focșani într-un restaurant din municipiu. Monica Anghel, Nicușor Iordan, Ana Maria Preda și ansamblul Țara Vrancei i-au încântat pe sărbătoriții zilei. La eveniment au fost invitate atât cupluri de focșeneni care au împlinit 50 de ani de căsnicie, dar și de la cele două cluburi de seniori din municipiu. În cadrul evenimentului au fost premiate 14 cupluri de aur care nu au primit premii anul trecut. Premierea s-a făcut în aplauzele întregisări, iar fiecare doamnă a primit câte un trandafir din partea reprezentanților primăriei. Astăzi ne înclinăm în fața domnilor voastre pentru că ați reușit să străbateți jumătate de veac împreună. Și nu întâmplător am ales ca această tradiție să o dezvoltăm și să o continuăm de dragobete, de ziua îndrăgostiților, adevărata zi a îndrăgostiților, ca să serbăm românește, nu 14 februarie, cea care a fost importată de peste mări și țări, ci așa cum străbunii noștri sărbătoreau această minunată zi, ne-am gândit de acum 3 ani să facem și noi o tradiție în Focșani pentru dumneavoastră, dragi fine ai mei, să spunem, dacă tot s-a pomenit aici de un grad de rudenie și mă bucur să am atâția fiind frumoși și înțelepți. Datorită dumneavoastră există Focșaniu, datorită dumneavoastră există această minunată urbe pe care noi avem obligația de a o dezvolta și de a face să fie mai frumoasă, să vă ofere dumneavoastră, copilor dumneavoastră și nepoților dumneavoastră tot ceea ce este mai bun. Țara Vrancei, ansamblul care ne reprezintă cu cinste și mândrie peste tot în lume, a întreținut atmosfera prezentând suite de dansuri și cântece în temă cu evenimentul. Dragostea nu are vârstă!
În cursul serii dedicate iubirii, credinței și longevității, a urcat pe scenă și cântăreața de muzică ușoară Monica Angel, dar și interpreții de muzică populară Nigușor Iordan și Ana Maria Rosa Preda. Să fiți sănătoși, norocoși și fericiți și să vă dea bunul Dumnezeu încă mulți, mulți ani de acum înainte, ani binecuvântați, plini de sănătate, de amor. Sunteți de acord? Mai hotărâți? Păi fără amor nu se poate. Nu putea să ajungeți nici dumneavoastră până aici și nici eu, dacă nu exista și dragoste. Pentru că unde dragoste nu e, nimic nu e. Singur în toate, ca noi străini, ne privim cu ochi pustii și crește între noi o zi din alea de ploi să ne piardă. Arde în noapte un felinar ce așteaptă să revină. La finalul petrecerii, cei prezenți s-au bucurat de tortul special pregătit pentru acest eveniment. Profesoara de limba română, Roxana Antoanet Vornic, a prezentat sâmbătă publicului focșenean două volume dedicate copiilor. Personajul principal în ambele cărți este pisica albastră, care invită pe micii cititori într-o călătorie plină de fantezie. Profesoara de limba română, Roxana Vornic, a prezentat sâmbătă ultimul său volum pentru copii. Cartea se numește Pisica albastră și tabloul misterios. La eveniment au participat oameni de cultură, cadre didactice, reprezentanții editurii, unde a apărut volumul și foarte mulți copii. Sper că prin tot ceea ce veți găsi în paginile acestea, să dați de o lume în care lumea necuvântătoarelor prinde glas, are chef de acțiune, are chef de zbor, are chef de a merge în capitala luminilor, la Paris, și de a se înfrunta și înfructa din ceea ce înseamnă, până la urma urmei, o viață cu adevărat plină de mister în fața unui tablou și mai misterios. E adevărat că dumneavoastră poate treceți mai ușor cu vederea peste asemenea gen de cărți, dar vă garantez că această carte nu este chiar o carte numai pentru copii. Avem, pe lângă stilul, e destul de colorat, destul de plin de sentimente și de lucruri care aproape că nu le-ai bănui că există în lumea necuvântătoarelor, poți să spui că te găsești la un moment dat înconjurat de ceea ce te așteptai, dar nu îndrăzneai să crezi că există. A scrie literatură pentru copii, să știți că nu este ușor. Îți trebuie o anumită atitudine personală, un anume mod al tău de a fi. Nu ne putem imagina o femeie autoare țepoasă, scârboasă, antipatică, scriind literatură pentru copii. Eu, în mintea mea, așa ceva nu există. Și cred că nici în dragul meu voastră. Întotdeauna am asociat textele plăcute, bine scrise, cu o imagine frumoasă a autorului. Hai să ne imaginăm puțin pe creangă. Cred că toată lumea avem o imagine frumoasă despre el, plăcută, gingașă, ca să folosesc cuvântul anterior. Și așa cred că trebuie să fie percepuți autorii de literatură plăcută.
Autoarea a mărturisit în fața celor prezenți că această carte s-a scris de la sine, iar inspirația a venit din munca de la clasă cu elevii și din dragostea pentru copii. Într-o lansare de carte, autorul poate să vorbească despre inspirație, cum s-a gândit el să scrie cartea, așa cum a simțit fiorul inspirației, dar eu nu pot să vorbesc despre acest lucru, deoarece uneori am senzația că aceste cărți se scriu de la sine. Și asta de ce oară? Pentru că, iată, suntem aici colegi profesori și știm că dacă stăm, avem atâta experiență cu de a fi alături de acești copii frumoși, inteligenți și imaginativi, la rândul tău o impresie cu o carte vine de la sine și apoi și câte sărbări școlare, nu? Dragi colegi, sunt ani și ani și ani de sărbări școlare, care normal că pregătesc aproape în mod firesc drumul către carte. Pisica albastră, personajul principal al volumului prezentat zilele trecute, se regăsește și în prima carte pentru copii scrisă de Roxana Vornic, respectiv Pisica albastră și Pădurea vrăjită. Colegiul Național Alexandru Ioan Cuza din Focșani va avea 5 elevi la etapa națională a Olimpiadei de Chimie din acest an. Cei 5 elevi calificați sunt Bejenaru Ianis Mihail, Topolicianu Irina Maria, Apreutesei Răzvan Adrian, Frunză Mihaela Margareta și Stanciu Ioan Claudiu. Vești excelente în urma fazei județene a Olimpiadei de Chimie. Colegiul Național Alexandru Ioan Cuza va fi reprezentat de 5 elevi calificați la etapa națională a Olimpiadei de Chimie. Aceștia sunt Bejenaru Ianis Mihail, clasa a 8-a, Topolicianu Irina Maria, clasa a 9-a D, Apreutese Răzvan Adrian, clasa a 10-a D, Frunză Mihaela Margareta, clasa a 10-a D și Stanciu Ioan Claudiu, clasa a 11-a C. Profesorul îndrumător al acestor elevi merituoși este Alina Măiereanu. Suntem în laboratorul de chimie al Colegiului Național Alexandru Ioan Cuza, unde deja au început pregătirile pentru faza națională a Olimpiadei de Chimie, deoarece în acest an 5 dintre elevii noștri sunt calificați la această etapă. E vorba despre Ianis Bejenaru de la clasa 8-a, de la clasa 9-a Irina Topolicianu, de la clasa 10-a Mihaela Frunză și Răzvana Preotesei, iar de la clasa 11-a Claudiu Stanciu. Etapa națională se va desfășura în luna martie, la Constanța, mai precis între 20 și 25 martie. Și dat fiind faptul că la această fază elevii vor avea de susținut și o probă practică, deja am început să lucrăm în laborator. Suntem în laboratorul de chimie a Colegiului Național Alexandru Ioan Cuza și sunt foarte mândră că anul acesta avem 5 elevi care s-au calificat la etapa națională. Cei 5 elevi sunt elevii doamnei Alina Măiereanu, fostă elevă a Colegiului Cuza și profesor de mulți ani, profesor foarte, foarte implicat și talentat în a depista elevii talentați la chimie, elevii dotați pentru această disciplină și nu numai de a-i depista, dar a-i și antrena pentru a obține rezultate foarte frumoase. Așa cum în fiecare an Colegiul Național Alexandru Ioan Cuza de vreo 5 sau 6 ani a obținut premiul Școala de Chimie pe care l-a acordat Universitatea Alexandru Ioan Cuza din Iași. Sperăm ca și anul acesta să avem rezultate frumoase și bănuiesc că vom avea și anul acesta titlul de Școala de Chimie. Le urez succes elevilor noștri, doamnei profesoare, răbdare și tenacitate, având în vedere că e foarte aproape faza națională. Mult succes și să ne vedem cu premii la această fază care va urma. Etapa națională a Olimpiadei de Chimie va avea loc în perioada 20-25 martie la Constanța. Ansamblul folcloric Țara Vrancei din Focșani a marcat sărbătoarea Dragobetelui printr-un spectacol artistic susținut la Sala Balada din municipiu. Dragobete, hoț de fete a fost titlul spectacolului dedicat iubirii la români. Dragostea a fost sărbătorită la sfârșitul săptămânii trecute la Sala Balada din Focșani. Artiștii ansamblului Țara Vrancei din municipiu și nu numai au pus în scenă un spectacol care a amintit despre tradiția românească, despre iubirea de frumos și autentic. Dragobetele a fost prezentat publicului de un specialist de la Muzeul de Etnografie. Urmărind fiul unor legende, se spune că Dragobete ar fi fost fiul Babedochia, un băiat
foarte frumos, care ieșea în fața tinerelor și a tinerilor de veste, le săruta și le fura inima. De asemenea, conform tradiției populare românești, de dracobete, păsările încep a-și căuta perechea și a-și face noi cuiburi, odată cu sosirea primăverii și trezirea naturii la viață. În cadrul spectacolului pe scenă au urcat și tinere talente. Cât de frumoasă ești astă seară, te fără de parcă ar fi primăvară. Aș toată ființa mea te cheamă, locul tău e viața mea. Și pentru că a fost vorba despre un eveniment dedicat iubirii, nu puteau să lipsească îndrăgostiții și declarațiile de dragoste. Vreau să te mulțumesc în fiecare zi, mă fac să zâmbesc, ești alături, mă susții și când am o reușită, te bucur mai mult decât o fac eu, că ești mândru de mine, că te lauzi cu mine, că mă iubești exact așa cum sunt. Vreau să-ți spun că ești cea mai importantă persoană pentru mine, aș da orice doar să-ți fie bine și mulțumesc că ești motivul pentru care zâmbesc în fiecare zi. Finalul a aparținut artiștilor gazdă care au dăruit publicului cele mai frumoase melodii tradiționale românești. În continuare, vă prezentăm prognoza meteo pentru următoarele 24 de ore. Vremea va fi în general frumoasă ca aspect. Cerul va fi parțial noros, iar vântul va sufla slab. Temperaturile minime se vor încadra între 1 și 3 grade, iar cele maxime între 7 și 9 grade Celsius. Cu datele despre vreme, punem punct ediției știrilor de astăzi. Vă mulțumim pentru atenție! La revedere!